Bun venit la această analiză! Astăzi deslușim un mister absolut frustrant pentru mulți iubitori de plante, căderea bobocilor de gardenia, fix înainte să se deschidă. Așadar, să lăsăm frustrarea deoparte și să descifrăm împreună ce se întâmplă de fapt în spatele acestui comportament. S-ar putea să ne întrebăm de ce cad acești boboci după ce planta s-a străduit atât de mult să-i formeze. Ei bine, trebuie să schimbăm puțin perspectiva. Asta nu e un eșec de îngrijire, ci mai degrabă un semnal critic de stres. Gardenia ne comunică o problemă de mediu, iar noi trebuie să observăm totul calm, analitic și fără nicio reacție pripită. Structura materialului de astăzi este destul de simplă. Începem cu misterul bobocilor, trecem la un test rapid de 5 minute, vedem cele 5 cauze ale stresului, stabilim planul corect de acțiune și încheiem cu prevenția pe termen lung. Să-i dăm drumul. Partea 1. Misterul căderii bobocilor. E bine de știut că, în faza de formare a florilor, gardenile sunt incredibil de sensibile și cer o stabilitate absolută. De aceea, cel mai rău lucru pe care îl putem face este să intrăm în panică. Deciziile impulsive, cum ar fi să turnăm o grămadă de apă, să punem îngrășământ din belșug sau să mutăm brusc planta în altă cameră, pot fi complet devastatoare. Practic, punem o presiune uriașă pe un sistem deja slăbit, accelerând pierderea restului de boboci. Ceea ce ne duce la partea a doua, testuri de 5 minute. O pauză scurtă de diagnosticare, absolut obligatorie înainte de orice tratament. Exact, durează doar 5 minute. 5 minute de observație metodică pot salva planta de la un stres suplimentar care, sincer, ar putea deveni ireversibil. E fereastra noastră vitală să înțelegem ce se întâmplă în acel microclimat. Iată la ce trebuie să ne uităm. Primul pas, verificăm umiditatea solului, la suprafață și în profunzime. Apoi, ridicăm ghiveciul. E prea ușor? Pământul e complet uscat. E prea greu? Avem o suprasaturare cu apă. Ne uităm și în farfurioară să nu băltească apa. Apoi, evaluăm lumina. Verificăm dacă sunt curențe reci de la aerul condiționat, iar la final inspectăm frunzele pentru eventuale semne de cloroză. Trecem la partea a treia, cele 5 cauze ale stresului. Pe baza testului pe care tocmai l-am discutat, haideți să vedem ce anume sabotează înflorire. Avem aici un contrast periculos. Pe de o parte, udarea instabilă lasă solul uscat bocnă. Ce se întâmplă atunci? Planta extrage umiditatea direct din boboci ca să-și țină frunzele în viață. Pe de altă parte, un sol constant saturat este la fel de dăunător. Gardenia are nevoie de o umiditate uniformă, un echilibru perfect. Și apropo de saturație, aceasta este extrem de periculoasă pentru că sufocă fizic rădăcinile, eliminând tot oxigenul. Fără aer, rădăcinile pur și simplu încep să putrezească. Deci, un drenaj excelent este o necesitate absolută, nu doar o simplă recomandare teoretică. Dar nu e vorba doar de apă. Un aer excesiv de uscat, combinat cu fluctuații de temperatură, cum ar fi un curent rece de aer, va face ca bobocii să cadă instantaneu. Același lucru se întâmplă și la extremele de lumină. Un colț prea întunecat îi taie energia, în timp ce lumina directă și dură a soarelui îi va arde țesuturile sensibile. A 5-a cauză majoră este cloroza. O recunoaștem imediat. Frunzele se îngălbenesc, dar nervurile rămân de un verde intens. Fenomenul este o reacție chimică directă. Planta fiind acidofilă, udarea repetată cu apă dură sau un substrat prea alcalin va bloca absorția fierului, declanșând un colaps general al plantei. Ajungem la partea a 4-a, planul corect de acțiune. Aici intervenim țintit și calm, pe baza simptomelor descoperite mai devreme. Planul e clar și structurat. Udăm doar dacă solul este cu adevărat uscat. Dacă e prea ud, ne oprim complet și golim farfuria de excesul de apă. Mutăm ghiveciul doar dacă e clar într-un loc greșit, cum ar fi în soare direct sau într-un curent de aer rece, altfel îl lăsăm pe loc pentru a evita un alt șoc. Oprim absolut orice fertilizare pentru că stimularea chimică e toxică în acest moment, iar la final curățăm bobocii căzuți pentru a preveni mucegaiul și pur și simplu monitorizăm. În încheiere, partea a 5-a, prevenire și îngrijire constantă. Cum îi oferim un microclimat optim pe termen lung? Aici trebuie să fim realiști și să gestionăm așteptările. Orice boboc deja compromis de stres va cădea, indiferent de ceea ce facem, nu mai poate fi salvat. Dar scopul nostru principal acum este să recăpătăm vitalitatea întregii plante, creând o fundație solidă pentru următoarea generație de flori. Totul se rezumă la echilibru.
O locație stabilă, cu lumină puternică, dar filtrată, disciplina de a verifica solul manual înainte de udare, confirmarea unui drenaj optim și o umiditate moderată a aerului. Atenție, fără să stropim niciodată bobocii cu apă. Nu trebuie să uităm de importanța unui substrat acid și a unei fertilizări mereu moderate, care să susțină ritmul natural. Deci încheiem cu o întrebare de reflectat. Este mediul gardeniei cu adevărat stabil înainte să ne întindem mâna spre stropitoarea? Adoptând o abordare de tipul observăm mai întâi, acționăm după, eliminăm complet ghicitul. Asta transformă dinamica îngrijirii și duce la plante extrem de robuste. Sperăm că această analiză să aducă multă claritate și plante fericite pe mai departe.